Bună ziua, buni! Eu sunt Bobo și astăzi o să facem un episod mai special pentru că în acest episod noi o să încercăm 4 texturi pe care Technoblade le-a folosit în videoclipurile lui de PvP. Aceste texturi sunt foarte populare, mulți oameni le folosesc. Creatorii acestor texturi au muncit foarte mult la ele, și-au dat foarte mult silință la ele, în ele. Da, sper să vă placă acest videoclip, pentru că aceste texturi o să vi le las și în descriere, pentru că, de ce nu, o să vi le las în descriere. Iar, da, în acest episod, 2 meciuri cu fiecare textură. Dacă merge prost în meci, gen să vină unul să ne dea, a primi perlă, își dă TP la mine și își dă perlă la mine și eu blutesc chestul, nu pot să fac nimic altceva. Deci, da, sper că va fi ok. Ok, în prima textură este o textură a lui Time 2M. Este o textură foarte interesantă care și mie îmi place. Și bine, eu am folosit-o. Am folosit-o. N-am folosit-o. Nu e prima dată că o folosesc acum. Deci știu cât de cât cum stă treaba cu această textură. Sunt două perlucă și să îl spamăm pe ăsta cu niște hituri, combo, one combo, ce one more combo, gata, ești mort, ești foarte slab. Da, cam atât, pisica mea stă și doarme în fața mea când eu... Ia uite-l pe ăsta că te-am auzit pe ele. Te-ai auzit? De ce mănânci? De ce mănânci? Slăbește! Slăbește! Asta îmi zic și eu, pentru că trebuie să și eu să slăbesc. Că vine vara. Și vara mergi la mare și de alea și trebuie să fii slăbuț. Și mă înțelegeți? Cei care se chinuie să slăbească, ia uite să fă. Dă mă frate, ia uite frate, ce inteligentă-s. Hai mă, hai mă că te știu șmecheră pe tine. A venit și ea, e șmecher, e prost. E slăbuț ăla, vine la tărpat, el se crede șmecher, dar e prost. Hai mă să-l batem, hai să te batem, hai. Bă că tu ai tupeu. Hai, nu-l mai batem, stai să-mi dau perlă, îmi dau un ghepăl, mă duc iarăși. Ultima noastră speranță, nu mai avem ce să facem. Nu mai avem. Ne batem acum pe VC, nu mai avem ce să facem. Și ce să facem? Ești mort. Vine astros. Vine la tărpati. Ce jegos, nu-mi place. Nu mi-a plăcut de el la faza aia. Ce jegos a venit la tărpati. La clean-up, de fapt. Ce faci? Acum vorbesc cu pisica mea, băi. Vă place scrierea de Naruto? Naruto Uzumaki. Și dacă vă întrebați, da, sunt weeb. Hai să facem, să fim așa mai urâți. Ne-a dat perlă. Și dăm. Opa, așa. Ce-ai făcut, tati? Ce-ai făcut? Păi da, am reținut. Păi da, eu n-am reținut, ce să faci? Ce să faci? N-ai că să fac, n-ai că să fac. Uite, îi dăm lui ăsta one more combo, herți. Vrei niște herți? Herți. Ăla a căzut, easy. Îi dăm perla acolo. Mama, am dat perla aia să-mi bap. Ești nebun, cea mai șmecheră perla din viața mea. Da, așa. Hai mă, frate. Hai mă, ce poate fi atât de rău? Op. Tăiem toate astea. Jur. Hai să-l vedem pe asta. Hai mă. Hai tăticuțele. Hai ce split. Dă-te-mi puii mei, că mă bați. Și fără ce split. M-a bătut.
What the fuck, nu mi-am dat seama. A doua textură pe care o folosim e Typhoon Revamp. Mamă, ce harte canceroasă e asta. Ia uite-l pe ăsta. Ăștia vin pe partea asta, de obicei ăștia veneau gen... Taran, așa veneau. Ce făceau ăștia? Să-mi bag pe ceac. Singurul dezavantaj la această textură este că are sabia foarte mare și nu-mi place, că sunt de alea mici, știi, este inclinația. Ok, ăsta este Tanky. Jurat. Jucam 3 meciuri pentru că v-am murit în meciul ăsta în banc, ceva. Bă, un pui mei de treabă. Mama, hai să fim canceroși. Hai, mă. Mort. Ești mort. Easy. Sunt foarte toxic. Facem așa. Hai, mă, pe ăsta. Hai pe ăsta. Cred că am regret. Ne spus de mult mișcarea aceasta. Nu am foarte inteligentă. Jur. Nu mi-a plăcut cum a mers mișcarea. A fost foarte proastă. A fost o mișcare foarte proastă. Jur. Deci nu mai proastă. Și aș vrea să-i dau una în bolul ăsta. Așa că... Hai să-mi faceți-mi pe plac. Mulțumesc. Vă mulțumesc. Mai zis să-ți dau una în gură. Mi-a și reușit de altfel să-i dau una în gură, că... Vreau și să reușești, nu? Opa, așa. Facem acolo. Ce își face? Ce părere își face asta? Că ai uitat de tine, că ai vrut să mă omoși sau ce? Ești fraiere. Ok, that was a sick move. Yeah. Neintelectual a fost mișcarea asta. Cam a lot of ender pearls. I like ender pearls. Do you like ender pearls, bro? Do you like ender pearl? Bro, you like ender pearl? I like ender pearl, you? Spamming device. Clear. One more combo. What? Wow, smart. Cici. A fost frumos, dar am murit, că n-ați prost. În fine. Naruto Uzumaki. Pentru cei care s-au uitat la Naruto, care este cea mai puternică formă a lui Naruto? Hai să vedem dacă se desfane adevărat Naruto sau nu. Și nu căutați pe net. Că fără eu. Așa. Ziceți mai bine nu știu, că dacă ziceți nu știu, e mai de cală. Să-mi bag pe ăla. Ups, am vorbit urât, scuze, scuzați-mi. Ia ce zice ăla. Ăla în jur, bă. Anatomistul, dracu. Ăsta a zis că își bagă organul genital masculin în mine. Bă, ești nesimțit? Ești nesimțită? Lui mama ta îi face așa. Mamă. Place mult textura asta să marjan. Dar dă-mi și mie în pui mei o sabie, că în pui mei
Uite cum vine nehalitul ăsta pe mine. Uite-te tată la el, uite-l la el, uite cât de prost e, uite cât de sclav e, imaginează cât de trist ești. De trist e omul ăsta. Uite cât de trist e să-și dea TP ca disperatul. Doamne, ce ratați. Bă, dar ce să zici, bă, când vine ăla ca prost așa? Hai să începem meciul ăsta care este bun. De ăsta un texture de pe VP18 și seamănă cu Faithful. Să-mi bag telefonul am încărcat. Asta e obsidian, că eu am bani și eu am de asta. Eu am bani pe Skype să-mi bag ciulan. Așa a zis un coleg, să-mi bag ciulanul dacă vreau să mai stau la ora asta. Și după i-am zis, Doamne, pentru că așa se face copii. Dacă auziți pe cineva care vorbește urât, vă duceți și îi spuneți, Doamne, ca să rezolve. Că Doamne știe totul. Ok? Dacă veți asculta, veți ajunge minunați în viață. Hamă! Ok. Să cadă bine, să cadă bine. Bine, te rog, bine. Fuck off. Hai, mori. Am murit, yes! Hai! Haba, hai! Hai, frate! Hai! Ha, mă, hai, mai vrei? Ia uite pe ăsta, bă, cum vine. Ah, e ok. Nothing else. Something to burn. Oh, ender pearl. I like ender pearl. Gapples, I like gapples. We like gapples. Gapple are good. Let's throw this to be more fast, to be more powerful. If you are fast, you are powerful. You know. Am murit. Ia dați că poate să salvez. N-am salvat. Ok, în fine. Cam atât a fost cu acest episod. Ești bine.